Ce a însemnat pentru dumneavoastră Costică Ștefănescu? Ca pentru orice craiovean, cu sufletul legat de urbea Craiovei, a însemnat foarte mult. A fost o emblemă a Craiovei, a fost un model, a fost un om care a respectat și care a fost foarte respectat. A fost un exemplu excepțional pentru toți tinerii care doresc să facă sport și nu numai. L-ați cunoscut personal? L-am cunoscut personal și tuturor pe cei care m-au sunat zilele acestea, în special astăzi, aflând că s-ar putea să fie adus la Biserica Harșu, le-am vorbit foarte frumos despre Costică Ștefănescu. Aveți emoții în glas și încă n-a sosit Corfugiu. Cum credeți că, că veți reuși să faceți față situației? Da, vă rog. Așa. Vă dați seama că preoții sunt obișnuiți cu fel și fel de situații de genul acesta. Chiar dacă vom vărsa o lacrimă, vom face tot ceea ce este canonic, tot ceea ce este regulamentar, pentru ca de tot respectul de care s-a bucurat Costică Ștefănescu în Craiova și în țara românească, chiar acum pe ultimul drum, să fie cel puțin la același nivel de respect pe care l-a avut în viața de zi cu zi. S-a stabilit, vor fi mai mulți preoți? Vezi? Nu, deocamdată nu știm nimic, vă dați seama, e miezul nopții și vom vedea ce va fi mâine, poi mâine, pentru că am înțeles că mormântarea va fi sâmbătă la ora 10 și vom vedea care e situația. Okay. Spune și nouă numele dumneavoastră? Părintele Viorel Dică, de la Biserica Harșu. Thank you.
este Dumnezeul nostru, de una, acum și pururea și în veci, în veci, în rămâne. Tatăl nostru, care ești în cerul, sfințească-se numele tău, vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește pe cel ce ne-a luat. Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în veci, în veci, până la mine. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeu, urmanii, la ta, în zilă, mântuia oricine și mântuie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Care ne plăm pe părdinile și pe durea Domnului Robe, din Dumnezeu costită, și pentru canții ție trebuie. Sfată greșeală cea de voi și cea părăște, Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeul nostru să așeze sufletul unde drept să se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, Împărăția Cerurilor și iertarea păcatelor Lui, de la Hristos Împăratul Cer, fără de moarte și Dumnezeul din nostru să-i cerem odihnă, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Și fie slavă lăsăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și veci în vecilor, amin. Tu singur ești o ridicine, Iisus. Pământ ești în pământ vei merge, unde toți pământii merge, pătrântă din mine vei răpare și fiecare. Aleluia, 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 și Sfinților Dumnezeu și Hristoase, sufletul omului tău, unde nu este durere nici în cristale nici ci viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm, Doamne, împărăște! Cel ce-a înviat din morți, Hristos adevărat, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale și rugăciunile Sfântului și Dreptului lează până viața patra zi din morți. Trebuia Doamne să facem pe corpurile Sfinților și Dreptii să lume, iar pe noi să-i mântuiască și să ne mântuiască în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să ne ierte. Dumnezeu să Am ajuns acasă, am ajuns.
acasă, unde își dorea foarte mult. Veneam cu mare bucurie în Craiova, că veneam. Chiar se bucura de câte ori veneam, că i-am... Era iubit de Craiova. Când mergeam pe stradă, toată lumea saluta, toată lumea... Și el venea chiar cu o mare bucurie. Și a petrecut cea mai mare perioadă a vieții aici, aici a jucat. Și în Miami, când mergeam, îi cânta, m-a făcut mama Oltean. Cu toate că nu era din naștere Oltean, dar îi cânta, m-a făcut mama Oltean. Rămâne nemuritor, deci, pentru toți. M-au sunat astăzi din toate colțurile lumii, din America, din Venezuela, din Brazilia, din toate colțurile lumii au apărut la... și m-au sunat. Toată lumea a fost șocată de ce? Toată lumea a fost șocată, pentru că noi am ținut ascuns faptul că el este bolnav. Am luptat cu boala ascuns, tot ca să... mă tot gândeam că minune și se va face bine. Știu că Acustica era un om mândru. Nu vrea să se afle și... Niciodată nimic despre el. Nimic, nimic, nimic. Era foarte mândru și nu... Dar boala a fost... și a fost... Ce va urma în aceste zile? Ce ați hotărât? Deci mâine vom merge la stadion până seara. După asta venim din nou la capelă. Și... sâmbătă la ora 10 va începe slujba și îl vom înmormânta sâmbătă. Mulțumim. Ați dorit să-l țineți până sâmbătă pentru a veni persoane și din străinătate? Da, vin și din străinătate și inclusiv colegi de lui care sunt plecați vor să vină și m-au rugat frumos să până sâmbătă. Vreau să-l înmormântăm vineri, dar m-a zis că nu ajung vineri. În această zi s-au făcut fel și fel de speculații că s-ar dori să fie mormântat chiar și în satul unde s-a născut. Da, s-a dorit din partea fratelui să meargă în sat acolo, dar care primăria... Care a fost dorința lui Acustica? M-a întrebat asta cineva. Nu puteam să îl întreb. Mori? Ce vrei? Nu poți să întrebi pe un om pe care îl iubesc să-i spui eu sunt... Pentru că eu până ieri la ora 1 și jumătate i-am spus vineri mergem la mănăstire și sperăm ca prin biserică să ai o șansă să mai trăiești măcar câțiva ani. Și ați discutat cu fratele? Ați ajuns la înțelegere? Sau? Nu, fratele și acum e foarte supărat că trebuie să mergă la Săbăreni, în satul unde e născut. Dar noi mergeam foarte rar acolo. O dată pe an dacă mergeam la Săbăreni. Că trăia soacra mea. Soacra mea a murit acum un an, deci nu avea. Primăria Craiovei mea este cetățean de onoare al orașului și nu puteam să... Și toți fanii Craiovei și toți colegii m-au sunat în continuu să-l aduc la Craiova. Și eu sunt convinsă că inima lui este și va fi tot timpul era pentru Craiova. Mulțumim, Dumnezeu, primăria municipiului Craiova. M-am atat ca să ne ocupăm de mormântarea celui ce a fost marele nostru Costică Ștefănescu. Nu ai cuvinte în aceste momente. Este foarte greu să exprim în cuvinte asemenea sentimente. Este greu, este un moment greu pentru familie, este un moment greu pentru toți cei care l-au cunoscut. Mâine va ajunge problema ta, acolo unde a scris Gloria. Da, familia a decis ca mâine, începem cu ora 9 dimineața, corpul Nea Costică Ștefănescu să fie dus la stadionul Ion Oblemenco până mâine seara la ora 21. În această perioadă, toți cei care l-au respectat, l-au iubit, l-au stimat, pot să depună o floare, o lumânare la căpătuiul lui. Unde va fi mormântat? Va fi mormântat în cimitirul Sinesca, sâmbătă, în jurul orei 13. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc. Da. Am fost în preajma lui Costică în ultima perioadă și ținut legătura permanent. Am vorbit săptămâna trecută la telefon și mi-a spus că la începutul săptămânii actuale va merge din nou la spital. Uite că, din păcate, ce să vă zic, atunci când vorbiți de Costică, folosești cuvinte mici, fiindcă a fost un om deosebit, un om mare și în teren și în afara terenului de joc. Fiind craioveni, l-ați cunoscut și voi la fel sau în aceeași măsură ca și mine.
Eu am avut șansa să fiu în 2009-2010 o perioadă de vreo 5-6 luni zi de zi în Kuwait și stat foarte mult de vorbă acolo despre multe lucruri din viața noastră, despre fotbal, despre toate. Ce iubea cel mai mult Costică Ștefănescu? Nu știu așa. Fotbal. Da. Dar v-am zis că puteai să discuți cu el multe lucruri. Pe teme de fotbal, discuțiile. Am avut șansa atunci să fim mai mulți din vechea echipa Craiovei în Kuwait. Am fost. Era Ilie în aceeași perioadă, Aurică Țicleanu, mai erau Aristică Cioabă, Emil Vlăduț. Când vă revedea pe toți? Da, ne vedeam săptămânal în grupul care vi l-am zis, iar eu cu Costică mă vedeam zilnic, eram în cadrul același club. Petreceam multe ore, am petrecut multe ore împreună. De asta, în ultima perioadă, când s-a întors din Qatar, în iarnă m-a sunat și mi-a zis că are ceva probleme de sănătate, dar nu știam în prima fază despre ce-i vorba. Și după aia m-ai vorbit în martie, l-am văzut la televizor atunci, și după care știu că a fost în Germania, când s-a întors din Germania, am trecut pe la spital, l-am văzut, speram... Ce s-a ascunsă boala, mi-a spus și soția, nu vrea să afle nimeni câte bolnavi. Știți, în urmă cu 3 ani, când și-a dat seama de... este depistat, mers în Germania, eu știam de lucrurile astea. Da. Sunt lucruri care eu le consider că numai familia are dreptul să vorbească despre ele și alte lucruri. Și faptul că suntem în Craiova acum, tot soției se datorează, fiindcă ați auzit ce a spus mai devreme. Și știu, iubeam mult Craiova, are foarte mulți prieteni aici, oameni din toate categoriile sociale. Anul trecut, prin vremea asta, am rugat tricoul Craiovei la Severin. Eu n-am fost atunci, dar știu despre meciul respectiv. E ultima apariție a lui tricoul Craiovei.